V-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Carpenter Multiplayer 2. După cum se vede, e șmecher și el. Nu prea am o mașină, cine știe ce e șmecheră, dar e bun. Dacă mă puteți ajuta, o să vă las ID-ul în descriere și da. Nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Picioare. Ai, cu așa event. Hai să mă întorc și să mă duc până la oraș. Mă duc la mic. Iau comanda. Oh, mai ușor. Nu prea vrea. Păi, cam atât a fost cu acest episod. Acum, dacă puteți să mă ajutați și pe mine cu... Stați un pic cu o mașină. Îmi place murătul, dar n-am cum să o iau. N-am... Că goldul ăsta e prea greu de făcut, că... Am câștigat și o cursă și nu mi-a dat, de ce nu știu. Uitați asta, îmi place rău de tot. Și dacă vreți, puteți lăsați-mi în comentarii, vă bag pe Discord și facem toți roleplay. Acum vă dau și ăsta, ID-ul. Mai întâi îmi dați mesaj pe ăsta, dacă lăsați în comentarii. Uite, aici. Uitați, dacă v-a plăcut, lăsați un subscribe, un share și o abonare. Hai, v-am lăsat.